Vă salut! Un nou clip cu acest generator. Vreau să vă spun și să vă arăt ceva foarte interesant pentru noi cei care am cumpărat astfel de utilaje și am văzut ceva foarte bun și folositor. Acest voltmetru digital, pe lângă faptul că aici ne arată volții când merge aparatul, are un buton aici și aici scrie V, F și T. Volți, faza curentului și timpul de lucru. De aici, de la buton, se schimbă și vedem aceste informații pe acest ecran. Foarte important, timpul ăsta de funcționare care ne ajută să facem o bună mentenanță la utilajul ăsta, să știm când să schimbăm uleiul și alte lucruri care trebuie făcute conform cu manualul. Pe lângă ce vreau să vă arăt aici când o să-l pornesc, să surprind să vedeți, am mai luat un cablu pentru împământare, am respectat culorile, cu toate că aveam și eu un cablu gros pe aici, dar am vrut să respect culoarea, verde cu galben. Este lițat, cum spunem noi popular, și este de 10 mm. Ăsta are 5 metri, a costat 30 de lei. Pentru el, ca să-l pregătesc, am luat acești papuci și o să vă arăt probabil și cum fac asta, cum o să-l pregătesc, să-l prind aici la împământarea generatorului. O să mai avem în acest clip un test cu flexul meu. Flexul are 840 de W. Cred că o să meargă, nu îmi fac probleme după testul cu drujba, dar am adus acest dispozitiv care măsoară mai multe chestii legate de curent. Ăsta l-am de vreo 7-8 ani, cred. Ca să vedem consumul instant al flexului când merge și putem să vedem și cât a tras maxim din priză. Un lucru interesant la momentul pornirii. Arată mai multe chestii, dar asta ne interesează pe noi, consumul instant și cât a tras maxim. Și pentru împământare o să folosesc tija asta. Asta vă arăt acum, pur și simplu este un fier. Exact ce am eu nevoie. Am găsit o singură informație în legătură cu treaba asta, cu împământarea. Trebuie un fier care trebuie introdus la minim 30 de centimetri în pământ. Al meu este destul de lung. Deocamdată nu o să-i sudez aici ceva pentru un șurub. Aici au un mâner, probabil să apăs pe el. Dar asta nu o să vedem în acest clip. În acest clip o să vă surprind să vedeți aici afișajul, testul cu flexul și o să vă arăt cum pregătesc acest cablu ca să fac împământarea generatorului. Acum să îl pornesc, îl încălzesc și vă arăt acest ecran. Ca să vedeți aici ce arată pe acest voltmetru, ar fi bine să dați boxele mai încet. O să pornesc utilajul și o să se audă destul de tare acum. Să pun și șocul. Ați văzut, aici apare și faza și timpul. La final aici este o cifră 6. Probabil ăsta e făcut pentru 999 de ore. Nu-mi dau seama exact și nu-mi dau seama exact cum este unitatea de măsură. Dacă la 9 va schimba și va apărea aici prima oră de funcționare. Dar asta o să mai vedem în timp. Important este că ne arată acest lucru foarte important pentru noi. Acum să fac testul cu flexul, apoi mă ocup de împământare.
Cred că ați văzut cât a tras instant. Acum să vedem și consumul maxim 796 de W, care l-a tras la pornire. Deci e chiar ok și am văzut că merge undeva cu 3-400 de W când l-am pornit. Când am tăiat n-am putut să văd, dar o să văd și eu pe video. Acum haideți să vă arăt cum fac și cablul ăla de împământare. O parte de la cablu e deja pregătit, așa arată. Să vă arăt și cum fac la ăsta. Deci aici l-am pregătit deja, l-am tăiat cu cutter-ul. Folosesc și niște tub din ăsta termocontractibil. E cam cât izolația asta, așa că o să-l fac puțin așa, să-l lărgesc un pic când e nevoie, să intre mai ușor. Pentru că nu am altul mai mare. Ia uitați, acum ce ușor a intrat. Îi pun papucul. Încerc să prind toate firele. O să-i pun și tubul termocontractibil, ca după ce îl strâm cu chestia asta. Aici e specială pentru papuci. Eu nu sunt de meserie, dar îmi place să am scule când am nevoie. S-a strâns deja. Și acum o să încălzesc tubul cu pistolul ăsta cu gaz. O să vedeți cum se strânge pe cablu și pe papuc. Și e cam gata lucrarea. O parte. Ia uitați. Mai am să fac tija aceea de metal, aia nu o să o fac acum. Acum am vrut să pregătesc doar ăsta. Și aici am desfăcut deja. Cablul va veni aici pentru împământare. Apoi tija băgată în pământ. Deci e o chestie foarte simplă, ușor de făcut. Am pus un cablu gros, ieftin, adică ieftin, 30 de lei, 5 metri. Ia uitați, și împământarea este rezolvată. Aici mai trebuie strâns. Acum, ce ar mai fi? Cred că până închei de acest clip o să mai pornesc utilajul, să vedem sigur aici cu ceasul când se schimbă și apare prima oră de funcționare, ori când trece de la 6 ori la 9 va apărea aici prima oră. Așa că o să-l pornesc chiar și vă arăt și asta. Și așa cum ați văzut, flexul îl duce foarte ușor și am și o bănuială cu sculele astea electrice. Aici când scrie 840 de W este probabil curentul maxim absorbit de acest flex. Deci când ne gândim că folosim un generator, poate nu trebuie înmulțit 840 de W ori 3, să zicem, cam cât am auzit eu că au nevoie unele utilaje pentru prima pornire.
Deci 840, ați văzut, el a luat vreo 790 sau cât a arătat ceasul ăla. Acum să vedem și cu ăsta, să-l pornesc și să-l mai las să mai meargă. Așa cum ați văzut, am aflat și care-i treaba cu ceasul. Deci aici merge până la 9 unități, apoi apare prima oră de funcționare. Am făcut un cronometru și cu telefonul meu și o unitate ține cam 6 minute și un pic. Deci este destul de precis ceasul lui. Și cam atât pentru acest clip. Dacă o să mai fac vreun test sau ceva interesant, o să mai revin cu alt clip cu acest generator. Așa că până la un nou video pe canal, vă salut și vă doresc mult spor la treabă.